Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre sănătatea roșiilor și ce trebuie să facem ca roșiile noastre să fie sănătoase pe parcursul întregului sezon și să nu fie atacate de boli. Acest lucru este foarte important pentru că noi știm cu toții că este mult mai ușor să prevenim boala decât să o tratăm. Grădinarii știu că aplicarea tratamentelor preventive ajută în acest sens, însă pe lângă aplicarea tratamentelor preventive există o serie de proceduri care sunt extrem de simple, pe care probabil că le știți și dumneavoastră, însă mulți grădinari le neglijează, considerând că dacă această procedură este atât de simplă, ea nu ne poate ajuta. Însă, în realitatea este puțin diferit. Și astăzi vom vedea care sunt acele proceduri care ne pot ajuta în acest sens și ca rezultat roșiile să fie sănătoase pe parcursul întregului sezon. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Și prima procedură care este extrem de simplă este rotația culturilor. Rotația culturilor ne ajută ca roșiile noastre să fie sănătoase. Cum funcționează acest lucru? Dacă ne imaginăm că eu plantez roșii pe această parcelă an de an. De exemplu, anul trecut le-am plantat aici, anul acesta roșiile sunt aici, în anul următor și tot așa eu plantez roșiile mele aici, pe această parcelă. Ce se va întâmpla? Cu timpul, patogenii care pot ataca roșiile se pot acumula în sol. Și atunci, după câțiva ani, eu voi planta din nou roșiile pe această parcelă și ele se vor îmbolnăvi, indiferent de cât de bine le pregătesc eu. Și atunci, an de an, numărul patogenilor va crește, ceea ce va îngreuna posibilitatea de a scăpa de aceste boli și de a trata roșiile împotriva acestora. Tocmai de aceea, din acest punct de vedere, rotația culturilor este absolut necesară. Am două video dedicate acestui subiect, vă las linkurile în descriere, puteți să vă uitați mai târziu. A doua regulă extrem de simplă este să nu plantăm roșii lângă cartofi, vinete, ardei sau alte plante care pot avea aceleași boli ca și roșiile. În felul acesta le vom proteja atât pe roșiile noastre, cât și pe celelalte culturi de apariția bolilor. A treia regulă este pregătirea corectă a răsadurilor. La momentul transplantării, răsadurile trebuie să fie foarte bine dezvoltate, adică vorbim aici de sistemul radicular bine dezvoltat și de masă verde bine dezvoltată. Răsadurile trebuie să fie puternice, cu imunitate puternică și, de asemenea, ele trebuie să fie libere de boli sau de dăunători. De ce este atât de important ca răsadurile să nu aibă dăunători sau boli? Pentru că dacă răsadurile s-au îmbolnăvit în acel stadiu, avem toate șansele ca planta pe care o vom avea să fie bolnavă sau predispusă la boli pe tot parcursul sezonului, ceea ce va duce la îmbolnăvire, chiar dacă am tratat răsadurile la un moment dat și am observat că boala a trecut, avem totuși toate șansele ca acele răsaduri să se îmbolnăvească din nou după transplantarea lor în grădină, pentru că în grădină avem alt mediu, nu mai avem mediu protejat, nu mai avem condiții create de noi, ci avem condiții naturale. Și după transplantarea răsadurilor există diferență între temperatură de zi și de noapte, ceea ce înseamnă un stres pentru plante, există ploi abundente care de asemenea pot afecta plantele în prima lor perioadă de viață în grădină. Și tocmai de aceea trebuie să avem mare grijă ca toate răsadurile pe care le transplantăm în grădină să fie sănătoase și libere de dăunători. Regula numărul 4 este plantarea răsadurilor la timp în grădină. Ce înseamnă acest lucru? Știm că perioada de răsad la roșii este cuprinsă între 45 și 60 de zile în funcție de soi. Dacă depășim acest termen, răsadurile vor fi îmbătrânite, ceea ce înseamnă că imunitatea lor va fi scăzută și ele vor fi vulnerabile în fața bolilor și dăunătorilor și randamentul oricum nu va mai fi maxim. Tocmai de aceea încercăm să calculăm corect data la care semănăm semințele noastre de roșii și plantăm la timp răsadurile în grădină. Următoarea regulă importantă și extrem de simplă este distanța între plante și între rânduri.
la plantare eu las distanța între plante de 50 de centimetri și între rânduri de 80-90 de centimetri. În așa fel, plantele sunt foarte bine aerisite, ele nu concurează pentru lumină atunci când umiditatea aerului este crescută. De asemenea, umiditatea nu se menține în zona frunzelor și în zona tulpinilor, ceea ce înseamnă că roșiile se vor usca mai repede, adică frunzele lor se vor usca mai repede și patogenii nu se vor dezvolta acolo unde poate apărea o aglomerație de frunze. Dacă plantăm roșiile la distanțe mai mici, atunci la momentul plantării nouă ne se pare că distanța este bună pentru că plantele sunt mici, răsadurile sunt mici și per total ni se pare că distanța este bună. Însă să nu uităm că roșiile cresc în volum și atunci frunzele încep să se atingă între ele, adică frunzele unei roșii cu frunzele celelalte roșii care crește lângă ea. Și în așa fel se formează ca un perete întreg din roșii și per total frunzele nu se aerisesc cum trebuie, ceea ce duce la apariția bolilor, pentru că știm că bolile se dezvoltă atunci când umiditatea este crescută, iar frunzele transpiră, adică apa din plante se evaporă prin frunze, ele aglomerându-se acolo între ele se formează un spațiu, un microclimat în care umiditatea este crescută și atunci există pericolul de apariția bolilor. Altă procedură care este extrem de simplă este mulcirea solului, pentru că mulcirea solului, în primul rând, ea protejează solul de deshidratare, ceea ce înseamnă că umiditatea se va păstra în sol, mulciul se va descompune în timp și se va transforma în hrană pentru plante. Acest lucru îl știm deja dacă vorbim despre mulci organic. Și, de asemenea, ne ajută în controlul cu buruienile, dar și mulciul creează ca o barieră între sol și frunze. Și chiar dacă frunzele ating solul, adică frunzele ating mulciul, așa cum este și la mine, ele nu se vor îmbolnăvi, pentru că ele nu au contact cu solul și în cazul ploilor, ele nu se vor uda cu acele picături amestecate cu pământ, nu vor mai ajunge pe frunze și asta înseamnă că roșiile au o protecție în plus datorită mulcirii. Iată, mulcirea mai are încă un rol de a proteja roșiile noastre de îmbolnăvire. Următoarea procedură, care este extrem de importantă, dar ne ajută să ne menținem roșiile sănătoase, este fertilizarea corectă a roșiilor. Sigur că probabil că vă întrebați ce legătură are hrănirea unei plante cu sănătatea acesteia, adică dacă ea se va îmbolnăvi sau nu. Dar iată că hrănirea corectă, adică fertilizarea corectă a roșiilor, are legătură directă cu sănătatea lor. Dacă o roșie are absolut toate elementele necesare pentru o viață sănătoasă, pentru o dezvoltare corectă, pentru înflorire și fructificare, ea va fi puternică, ea va avea o imunitate puternică, iar o plantă cu imunitate puternică este mai greu de atacat dacă vorbim de boli sau de dăunători. Și de aceea, dacă vom fertiliza corect roșiile noastre, ele vor fi mai greu de atacat. Așadar, pe scurt, despre fertilizarea roșiilor am multe materiale, puteți să vă uitați mai târziu, iar acum pe scurt. În prima perioadă, imediat după transplantare, roșiile au nevoie de fosfor pentru o înrădăcinare mai bună. Apoi, la o săptămână, două după plantare, roșiile se pot fertiliza cu macerate din urzici, macerate din ierburi mixte, cu macerate din bălegar sau găinați, pentru că în așa fel ele vor primi azot. Azotul este necesar pentru plantele noastre pentru a forma masă verde bogată. Iar în perioada în care roșiile vor începe să înflorească și să fructifice, adică când va fi deja înflorire în masă, oprim fertilizările cu acele îngrășăminte care conțin azot și trecem la îngrășăminte care conțin potasiu pentru fructe, pentru formarea și coacerea fructelor, acele îngrășăminte care conțin bor pentru înflorire și legare, pentru o legare mai bună a fructelor și sigur că roșiile vor avea nevoie și de calciu. Despre carență de calciu am video, vă las linkul în descriere, puteți să vedeți ce se întâmplă cu roșiile dacă ele nu au destul calciu sau care pot fi cauzele apariției putregaiului apical la roșii și care sunt și soluțiile pe care le putem folosi. Așa că în prima
perioadă de vegetație folosim macerate pe bază de urzici sau mix de ierburi. În a doua perioadă de vegetație folosim soluție cu coși de ouă pentru calciu, putem folosi macerate pe bază de tătăneasă sau păpădii, pentru că aceste macerate vor conține potasiu atât de necesar pentru roșii. Începând cu această perioadă, deja au nevoie roșiile noastre de potasiu și de asemenea putem folosi soluție cu cenușă. Despre folosirea cenușii am un video, acolo găsiți toate rețetele, acum nu ne vom opri la acest subiect. Iată că am ajuns la tratamente preventive, despre care știm cu toții că și acestea sunt importante. Dar dacă efectuăm toate aceste proceduri despre care am vorbit mai devreme și sunt sigură că ați știut despre aceste proceduri și nu a fost nimic nou în ceea ce v-am spus eu mai devreme, poate că nu v-ați gândit că aceste proceduri atât de simple ne pot ajuta atât de mult, da? Aplicarea tratamentelor preventive. Ce folosesc eu și vă recomand și dumneavoastră dacă ați ales să aveți o grădină bio sau eco, cum doriți dumneavoastră, adică să nu folosiți produse chimice în grădinile dumneavoastră. Odată la 10-14 zile folosim biopreparate pe bază de microorganisme, care au rol de fungicid și de insecticid. Le putem combina, sigur că trebuie să citiți toate instrucțiunile de pe ambalaj, pentru că unele preparate, chiar dacă ele sunt biologice, nu se combină, trebuie să fiți foarte atenți în cazul acesta, ce se poate combina și ce nu se poate combina. Și odată la 10-14 zile le tratăm. Și întotdeauna când tratăm roșiile noastre, chiar dacă aplicăm tratamente preventive sau dacă aplicăm tratamente la alte plante, nu doar la roșii, dar și la pomi, la alte plante, la alte culturi legumicule, întotdeauna încercăm să le stropim de jos în sus, ca soluție pe care o aplicăm să ajungă pe dosul frunzei, acolo unde de regulă se ascund dăunătorii, inclusiv afidele se ascund acolo, ploșnițele de asemenea stau undeva pe acolo și se ascund. De aceea stropiți de jos în sus în așa fel încât acea soluție să ajungă inclusiv pe dosul frunzelor. Eu de obicei fac două mișcări. Odată merg de jos în sus și pe urmă de sus în jos și merg mai departe. Sigur că când eu le stropesc, acest lucru merge foarte repede. Așadar, dragi prieteni, acesta a fost episodul de azi. Sper că acest material vă este de folos. Sper că dacă nu ați aflat ceva nou, măcar v-ați adus aminte de aceste proceduri care sunt extrem de simple, foarte ușor de efectuat, dar ele sunt atât de necesare și atât de benefice pentru sănătatea roșiilor noastre. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Ca de obicei vă aștept în comentarii cu întrebări și sugestii. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu până acum, puteți să o faceți. Apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest material vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!